Reintrăm iarăși pe Poppy Playtime Chapter 3. Nu vreau. Da, acum din respectul. Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil play care system. All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory. It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go left instead. That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done. Hop, hop, hop. Dacă vrei să jucăm și azi un nou joc. Stați un pic, am uitat. Am zis că după ce fac până unde ajung, am zis că jucăm Poppy Playtime Chapter 1. Deci, m-am promis că m-am promis, deci așa rămân. Deci, haideți. Deci, hai să vedem. Hai să intrăm, da. You are about to see the most incredible doll ever invented. Să zici că e, dacă de movie, zic că e Williams. N-am nicio mânuță. Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. Good night. Nici acum nu scrie Waste time. Playtime. Așa. Reduci. Au. Bam. Schede. De mod schimb. Poate palma? Ia. Poate palma. Your friend Tuggy, with you
Aghi ești de ajutor. Mulțumesc, Gui. O să mai avem pe la tine în casa pe cine. Pe aici? Da. Mă pe unde mai e acasă. Nu, mi-au băgat mâna direct în ăla. Bă, nu, ia vii, ce faci? Cât kilometri pe oră trage? 5 milioane. 5 milioane. Cele mai mici spați. Ce faci? Am văzut că ai venit. Și ca să... O să fiu cel mai bun. Vreau să mă fac și un YouTuber. Nu mă primiți. Al meu merge fără să meargă. Ce-ai zis? Acum asta aduc.
Stați un pic să opresc. Stai, mă, aprins unde e? Da, uite. Dă-mi-o, mă! Da, unde s-am găsit că nu mai dangerous.
opened my case. E atât a fost. Facem mai puțin data viitoare un videoclip la fel. Aici vedeți ventilatorul, e atât a fost videoclipul. Acum o să-l pun pe YouTube 5 secunde, faceți griji. Și cam atât, sper să vă abonați la mine. Eu vreau să ajung la suma de 50 abonați. Așa, și cam atât. Despre acest videoclip o să... Acum o să